Fost bun? Da. Te-ai săturat? Da. Emi, dragul meu, boss, vreau să vorbim puțin despre o scriitoare pe care te-am mai prezentat-o eu. Aici are o poză. Ea avea și poze pe internet în care zâmbește sau în fine. Deci este o poză mai, cum să zic, mai tradiționalistă. Era, se cheamă Flannery O'Connor. O chema. A trăit până în anii 60, cred, sau până prin 63, cred că a trăit. A murit la 39 de ani. Cred că ăsta care o am eu acum. Cum o încep să o termin. Și aici, asta e o carte de povestiri. Vezi, judecată de apoi. Ea a scris, nu știu, două romane, a publicat două romane. A mai avut, parcă, două romane inedite. Scrie pe internet. După și aici avem o ceva prezentare. Nu, avem. Are postfață. Da. Bun, și în fine, și are parcă patru volume de povestiri, dacă vedeți bine, are două sau patru romane, sau trei, și ceva eseuri, a scris și eseuri. Ea era catolică, era, cum să zic, asta, despre asta vreau și despre asta vreau să vorbesc. Deci, America, și ea fiind și din sud, și a trăit în sud, nu a plecat în nord. Trebuie să bei apă, este la temperatura cam. Da, am băut, dar nu acum, cam calculatorul. Deci ea, cum să zic, a trăit în sud și a trăit ca și catolică. Toți știm că sudul, cvartalul ăla de, adică Sud-Wessex, adică Essex din America, de la Mississippi în jos, pe diagonală, până la North Carolina sau Virginia, e protestant, nu? Cu negri, cu negri pocăiți, cu pastori. Ea era contemporană cu Martin Luther King, a trăit cât Martin Luther King, dar a murit înaintea lui. Ea a murit cam în un an cu JFK. Cred că 63 a murit, săraca. Și era o mare minte a Americii și asta încerc să spun, era impropriu, adică cine ar fi crezut că în Marele Sud există catolici? Bun. Dar îmi bagi lumina în ochi, să știi. Această doamnă... Mai bine? Da. Dacă poți să pui iară cum a fost. Că să vorbesc așa. Așa? Da. E bine, și ce o să spun? E că... deci, ea... Mă, puțin să... Ea... Deci... Ea este o voce a bisericii, asta încerc să spun. Ea este o voce a bisericii creștine, catolice, să zicem, în America. Și nu numai. Pardon. Și ce încerc să spun e că, într-un fel, este ca un fel de Faulkner feminin, dar în același timp un Faulkner cu dimensiunea creștină. Mai mult chiar, marianic, presupun. Și asta este catolicismul, nu? Dar uite ce zice aici. Cuprins. Avem așa, frate. Mușcata, frizerul, lințul, recolta, curcanul, trenul, cozitorul de cartofi, inima parcului, un loc neașteptat, Enoc și gorila. Eu de găsit un om bun. Asta are un volum de povestiri. A good man is hard to find. L-a dus foarte bine aici, cu traducător. Eu de găsit un om bun. Și te-a dus un om bun, este greu de găsit. Întâlnire târzie cu inamicul. Viața pe care o salvați poate fi a voastră. Asta o știu de când eram tânăr. Teama. Titlul de zice. Râul. Sau râul. Sau ce zice pe aici.
un cerc în foc, dezrădăcinatul, despre asta să vă spun, un templu al Sfântului Duh, negrul artificial, oameni cum se cade de la țară, nimeni nu poate fi mai sărac ca mortul. Greenleaf, frunză verde, priveliștea pădurii, un foc ce dăinuie, binefacerile căminului, cei care se avântă spre tării negreșit cu totul se vor întâlni. Festivalul din Partridge, schilozii vor avea, vor intra cei din tâi, de ce se numie păgânii, revelația, spatele lui Parker, legatul de apoi. Deci, eu vreau să vorbesc cu tine despre ce titlu, de ce se mânie păgânii sau de gata de apoi sau de... Dar vreau să-ți prezint începutul povestirii ce am citit și eu din Dezrădăcinatul. O doamnă în vârstă urcă un deal, în timp ce pe urma ei se ține un păun. Când ajunge în coama dealului, trece pe lângă o... Și asta zice mai puțin de o pagină. Începutul, știi? Trece pe lângă un loc, așa știi, cu... pom. Și acolo sunt doi negri, zice, nume mai monosilabice, știi? Care stau și se uită la ea, cum ea trece, cu păunul după ea. Pe unul o urmează. Știi? Dacă mai am ceva să zic. Cam atât. Doamne ajută. Pace.